ani, suntem întâlniți la pompier, să le dăm la acolo. De bairam demorate prin oraș, avem afaceri de încheiat cu niște cărpăfrași. Pe la ort în colț umple în vreo 3 mașini, roțile tot cum frate când pornim. Acum că avem bani, agății și niște fete, la noapte suntem la bairam și trebuie să avem ce. Bună seara, spune la toată lumea, Zacu și Florin Minune! Nu vă aud! Bună seara, spune la toată lumea, Zacu și Florin Minune! Așa, fraților! Dar ai orbit lumea asta, frate. Ai orbit de tot. În primul rând vreau să spun și o bună seara la toată lumea, la mulți ani cei care sărbătoriți ziua de naștere și de nume. Moș Nicolae a venit cu așa, chiar cu avionul. No. Vreau să vă țin un program pentru toate fetele, pentru toți băieții, inclusiv pentru șeful acestui local. Da, da. Oh, la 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 la. Yes, yes. Dar unul e Și după părinșel, cu fratele lui, pentru toate fetele, pentru sărbătoriți, bineînțeles.